Vezi că dacă ți rău, poți să deschizi ușa, stai. Ce mănâncă? Ce mănâncă? Ce știu? Cred mă, mure. Ia, ce bun. Păi da, e drumul care își răcuit în Voice și mai sus. Ce frumos, că este bun. Puteți filma. Da, ce tu, Poate cuț. să vedem ăla care coboară. Da, doar că ai senzația că se Deci Lucas face facultatea aici, da? Au, și-o trecut, fac și Așa e fain, dacă îl cobori, te O să fii și că să tragi. Dar și coborările nu am trecut. Exact așa, dar e mult mai tare. Dacă anul trecut n-ai fost, de unde știi cum e la coborât? acum 2 ani. Da, zis că n-a spus să nu știți, Nu, nu ne-am 2 ani. uitat. Nu mai ne-am uitat la alții curții. N-am urcat. N-am urcat vărul. Uite, Caterina, direct, îți face tu. Hai, hai. Da. Cu frână și tocmai până sus. Ți-am fost să mă duci ceva. Da, nu, Da, era Sinaia. nu era așa. Poți la Sinaia. Nu, 86. Eu stai din 75, de când ești. nu. De vorba să urcăm cu cineva. Și aici merge cu celălalt. Acum coborâm. Posibil să fie cimitire, depinde de religie. Vezi că pe prima o făcui bine. Deci dacă nu urcai pe la asta și n-ai urcat până aici. Ce ăștia sunt frumoase? De acum când coborâm, vom avea, mergem la frânzac. Da, dar nu vă centrați, să fiți frumos, înțelegi? Nu să te centrezi, mă. Uite, tu faci mișto de mine aici. Hai să te până ajunge acasă, spate ori. Cum s-a pus băiatul? Și aici, alunecoase.
Ej, chcemy tak samo jak ty, to wyglądało za Tak. Uite, acolo e Poiana Brașovului. Am făcut și din colțul ăla încolo până acolo. Se vede mult mai fain încolo. Că n-ai nimic în față. Știi? Să fac și... like this. Ale muszę zrobić jakąś... No się nie wiem. Chyba nie mam żadnego żadnego. Hai! To e 11:30, vei. Și 32. Nu, pe ei nu mă zici, tu coboară că eu te ajung. De asta duc eu la locul ăsta care tu nu le știi. Stai că fac video acum. Băi, Leo, când auzi, a țipa pentru că copiii ăla aia, asta țipă, nu-i că dădea ceva. Nu vă... Eu- Nu era așa că mergeam, ci că dintr-o dată te lăsam jos. Păi de-aia, dintr-o dată te-a lăsat. Nu, ăsta nu. Ăsta nu, că merge bine. Nu vezi, uite, var.